Astăzi o să vă arăt din episodul 7 că nu m-am făcut. De data asta n-am putut să mă apuc de Snowden. Mai am modificat așa. Cum să zic, este greu acum că mi-am făcut clanul ăsta, am 141, am Town Hall de 6 și de tot asta încercăm să facem ceva, să vedem cum arată cartea. Ia să vedem. Mă enervează așa. Da, deci mă enervează atacurile. Deci eram aproape să-l fac de 7, să iau ăsta, cum îl cheamă, bună chestie, cum îl cheamă? Dacă vreți putem să scrieți în comentarii. Așa, ceva cu King. Îmi scrieți voi în comentarii dacă vă place. O să am prieteni în care acum îmi fac și de 10. Bun, eu mai putem să ne întâlnim când o să joc GTA 5 și tot așa. Hai mai repede, repară cu hack. Așa mă nervează niște lucruri. Bă, intrăm un pic la clan și cel mai mare este de 46. Ce mănâncă maica. Da, asta nu mai e de mult. Nu știu, o fi refuzat. Poate iau eu locul. Ar fi ceva. Pam, pam. 33 din 20. Mai țineți minte cum era pe atunci? Avem 2 de 10, cred că vi l-am arătat, am uitat. De ce? Doamne, ce ne-am mai refăcut? Doamne. Hai să atacăm. Da, nu m-ați văzut de mult că mi-am făcut cu mașini magician. Punem un magician, 10 de ăștia, un de ăsta și de ăștia. Țineți minte. Deci, unul de ăsta. Bă, ce vă le dădea cu 8 minute? What? Așa, 10. 10, unde ăsta și 2. Da. Unde? Uite. Da. Deci unde ăsta am zis? 1, 2, 3, 9, 10. Unde ăsta și 2 de ăștia. Nu vreau să dau gemuri, că nu, am 142 și suntem la 500. Ei, o să mi-l cumpăr, dar nu vreau. Pentru că mi le-am strâns. Și vreau banii ăștia, sau ăștia. Cât? Bă, frate, 85.000 prea puțin. 800.000. Nu mai am diamante. Dar nu știu, astea pește-i dădea la 8 minute și acum le dă la 5. Nu știu ce s-a întâmplat, s-a modificat.
Uite, să mi reface ăsta de 8, de 10 și să am loc la maxim. Așa. Așa, mă, Barbara King. Cum mi-a venit? Ai, Doamne, când l-o-și face pe ăștia. Nu mai le fac. Ioi, mă, 10 nișii! Da, ce puțin mai am. Mâncați așa. Dar vreau de 11! Dar trebuie să-l fac town hall de alarmă 7, că moare dracu. Bă, stai acolo. Aici. Așa. Hai de pază destul, uite. Uite, și ăsta stă destul de bine. Și mi-l face în 3. Bă, frate, așa, bă. 3 zile, du-te. Ai, țurai. 11 zile. Dă-i, țurai. Hai să ne uităm acum câte zile au trecut. 103 zile de când a venit ăsta. Uite, 10 zile. 103 zile. Adică ceva. Stai, cât înseamnă? Vreo 3 luni. Acum 3 luni și... Au trecut de mult. Puteți să-mi scrieți în comentarii la mulți ani că în 30 mai să fie ziua mea. Și... na. Dacă vă este ziua astăzi sau a trecut, la mulți ani pentru voi. Și să vă dea, Doamne, sănătate. Să aveți tot ce vă doriți. Dar, în primul rând, nu-mi place ceva. Nu stai cum arată de fapt. Nu-mi place o chestie la Clash. Unii sunt așa nesimțiți și se înjură și se... Uite-l, bă, ce mic! Am avut un prieten care avea Town Hall, un turn, 2 turnuri la Town Hall și în rest. Asta nu știu unde, toate le avea peste tot. Deci nu știu cum mă l-atacau. Dar hai să facem cumva. Cred că așa. Da. Așa, nu? Da, e mai bine. 2. Da. 3, 2, 1 și gol! Messi câștigă! Bă, 8 minute. Îl omor! Îl omor! Îl omor! Salut! Uite! Toate deodată! Da. Dar nu trebuie să fac o chestie. Așa. Messi câștigă și gol! Se dau gemuri, eu zic că nu, mai bine strâng. 142. Am un prieten care a avut hack, dar are o chestie proastă că dacă vă puneți hack, aveți o chestie proastă, pentru că dacă vă puneți hack, o să fiți fericiți că să aveți Town Hall de level 10 sau 11, dar dacă îl luați din hack și puneți din nou, o să vă ia din 0. Nu o să vă ia la fel cum ați făcut. O să vă ia din nou. Și mai bine jucați așa, nu, că e așa distractiv, că bă, mă bat ăla, dar ce?
că mai te atacă unul și că n-are cum alții să te atace când... Nu. E diferit. Surai, doamne. Acum 5 minute l-am apucat. Bă, nene, mișcă mai repede, bă! Că zici că te uiți la zapite, bă. Bă, da, uite și pe Barbarian, care acțibil. Da, să facem și glume cu... pe Google. Acum, în 5 minute, cred. O să fac pe Google. Ok! Bye, bye, bye!